Bun găsit la o nouă ediție a Întâlnirilor Capitale. Invitata mea de astăzi este regizoarea Alice Barb și ne aflăm în ambianța unei case speciale și care cred că va deveni specială pentru toți bucureștenii. Este vorba de Casa Dinu Lipati, o casă artelor, devenită Casa Artelor, dar eu cred că aici totdeauna a fost o casă artelor. Nu. Din păcate, în ultimii 75 de ani, aici nu a fost o casă a artelor, așa cum ar fi fost frumos și ar fi trebuit. Însă acest lucru s-a reparat în urmă cu câteva luni, pentru că Primăria Generală a fost de acord la propunerea mea făcută în urmă cu un an și ceva, să salvăm această casă care era în proprietate și este în proprietate particulară și care avea probleme, urma să fie pusă în execuție silită de către bancă, o istorie dramatică pentru o casă cu o încărcătură simbolică atât de puternică, lucru pe care când l-am aflat din presă, acum un an și jumătate, m-a făcut să plâng pur și simplu și pe urmă, după o noapte de gândire, să mă hotărăsc să fac ceva concret pentru asta. Drept urmare, m-am dus la primăria sectorului 1, pentru că această casă superbă se află pe teritoriul primăriei sectorului 1. Le-am propus să salvăm casa, le-am spus că am putea să o salvăm prin închiriere, dacă înființăm un centru cultural Dinu Lipati, așa cum ar fi și frumos, așa cum ar merita. Ei au spus da, m-au purtat vreo 3-4 luni de zile, nu s-a făcut nimic și pentru că timpul trecea, m-am dus pur și simplu la doamna primar general, Gabriela Firea, i-am expus situația, i-am spus că dacă această casă va ajunge restaurant, așa cum ar fi urmat, pentru că proprietarul avea de gând să o închirieze în continuare unor persoane care vreau să o transforme în, în restaurant. Eu am să mă leg cu lanțul de poartă, n-am să las pe nimeni să intre, am să chem toate televiziunile și voi face un scandal în urma căruia, i-am spus chiar proprietarului, îl voi face de minune în întreaga lume, pentru că Dinu Lipati este cunoscut în întreaga lume. Doamna primar generală a reacționat imediat, a spus că așa ceva nu se poate, nu se va întâmpla asta, mi-a dat undă verde să întocmesc proiectul, după luni de zile am depus proiectul în, domnia sa a depus proiectul în, de fapt în, eu i-am propus proiectul, l-am făcut, iar domnia sa și l-a asumat și l-a depus spre aprobare Consiliului General, am intrat și în Consiliul General cu mari emoții, mi-am susținut ideea că la împlinirea 100 de ani de la nașterea lui Dinu Lipati, căci asta se întâmpla anul trecut când a fost centenarul Lipati, merită un asemenea artist uriaș, cum a fost el, merită înființarea unui centru cultural care să-i poarte numele și apoi merită ca acest centru cultural să închirieze casa lui și să o deschidă pentru toți bucureștenii și pentru toți iubitorii, de fapt, din țară și din întreaga lume, pentru toți iubitorii lui Dinu Lipati, care pot acum să intre pentru prima oară în această casă. Ea a fost închisă foarte mulți ani pentru că a fost și încă este proprietate particulară. Primăria Generală dorește să o cumpere imediat, având și drept de preemțiune, să o cumpere imediat după ce ea va putea fi pusă în vânzare și să o facă astfel pe vecie centru cultural. Pe urmă, am primit și bani pentru igienizarea ei, pentru că această casă era, mă rog, cu parchetul explodat, cu acoperișul spart, ploua în ea, cu țevile distruse, cu nu se investise în ea și era o casă muribundă, ca să spun așa. Am reușit, atât cât ne-a permis legea, să intervenim pe interior și să o igienizăm și să o facem așa frumoasă cum este acum și în momentul în care legea ne va permite să acționăm și asupra exteriorului, o voi face și acolo la fel de frumoasă. Așa cum sper eu că era, adică nu, așa cum cred că era pe vremea, cred că
când a fost construită, mi se pare că în 1902. Și ca o, dacă vreți, așa, un grand de beauté, dacă vreți, este construită după planurile celui care a construit primăria. Ei, generală. Nu se poate. Da, da, da. Nimic nu e întâmplător. Și acesta a fost un lucru pe care l-am susținut în fața consilierilor și cred că a contat. A contat. Oricum le mulțumesc foarte mult și vreau să vă spun că lângă ei au fost pe parcursul acestui război personal al meu, au fost foarte mulți oameni, au fost și oameni foarte împotrivă, au fost oameni care au întrebat, dar ce nevoie mai avem, da, mă rog, dar cine e Dinu Lipati? Ai, nu pot și așa să cred. Mai departe, da, nici copiii de la liceul Dinu Lipati nu știu foarte bine cine e Dinu Lipati, având în vedere că nu-i studiază compozițiile, ceea ce mi se pare horror. Voi îndrepta acest lucru și am început deja de anul trecut. Dar a fost un război de un an și jumătate în care, dacă vreți, am fost și înconjurată de prieteni care m-au sprijinit și cărora le mulțumesc, dar au fost și momente în care am fost teribil de singură și doar faptul că m-am îndrăgostit de Dinu Lipati acum 40 și ceva de ani la liceu de muzică, pe vremea când făceam pian la liceu de muzică din Cluj. Și când profesorul meu de pian de atunci s-a întors de la Paris, unde studiase 2 ani cu Nadia Boulanger, având sub braț un disc de vinil cu celebrele concerte etalon din punct de vedere al interpretării Grieg la minor și Schumann la minor, și mi l-a întins și mi-a spus, ascultă-l. Eu am întrebat, cine e cel mai mare pianist al lumii? Eu am zâmbit, eram mare fan Rubinstein pe vremea aceea, aveam 14 ani. Dar l-am ascultat și în seara aceea m-am îndrăgostit. A fost coup de foudre la prima audiție. M-am îndrăgostit iremediabil, inclusiv de portretul lui care era pe coperta acelui disc. Aceasta este fotografia, e la mine în birou. De ochii aceștia uriași care conțin în ei tot universul și inclusiv de zâmbetul minunat și inclusiv de gropița din obraz. Dacă vreți, a fost dragostea aceea adolescentină care nu piere niciodată și care a început din acel moment să-mi înfrumusețeze viața. Este bine că ați dat această explicație, pentru că acum ar putea să apară bârfe că ați avea vreo legătură de rudenie cu Dinu Lipati. Dacă am fost întrebată, deci am fost întrebată în momentul în care toată lumea punea pariu că nu voi reuși să înființez centru cultural, că nu voi reuși să închiriez casa, că nu voi mai reuși să fac ediția a doua a festivalului I Love Lipati, pe care l-am început la celălalt centru cultural pe care l-am înființat, în sectorul 3, care între timp s-a desființat. Deci, într-un moment în care toată lumea era împotriva acestui proiect, m-a întrebat cineva, auzindu-mi replica, voi lupta până în pânzele albe și voi reuși, dar de ce lupți tu atâta pentru Dinu Lipati? Sunteți rude? Și în secunda aceea răspunsul a țâșnit din mine fără să mai gândesc și am spus da. Și mi-am dat seama că da, un om care îți înfrumusețează viața de 40 de ani în continuu, pentru că îi asculți muzica aproape în fiecare zi, un om la care te gândești, la al cărui exemplu personal te gândești, la cărui viață te gândești, un om care prin arta lui îți este aproape și în momentele bune și frumoase și calme și în momentele de mare durere, poți să consideri că este rudă cu tine. Oricum, pentru mine, Dinu a fost un model, inclusiv prin lupta lui cu boala, care s-a declanșat exact în momentul în care își începuse cariera internațională, prin demnitatea cu care a făcut tot, a trăit, a cântat și până la urmă a plecat la 33 de ani, vârsta cristică. Prin tot ce a făcut și prin toată amintirea și amintirile pe care le-a lăsat în urma lui, o amintire extrem de luminoasă, la care m-am raportat
în acești 40 de ani de care vă vorbesc. Pentru mine Dino a fost un mare model și, da, a fost, dacă vreți, rudă cu mine. Sunt multe feluri. Prieteni și rudă. Prieteni și un soi de frate mai mare decât fratele meu. Dar oricum a făcut parte din familia mea spirituală și cred că vom trăi împreună, pentru că pentru mine el nu a murit. El a intrat în nemurire când a plecat de aici. Este foarte viu. Și voi avea grijă să îl fac să fie mult mai prezent în România și să devină și să, dacă vreți, să devină pentru toată lumea interesată de muzica clasică și de valorile noastre autentice, marile valori pe care le avem, să devină la fel de viu cum este pentru mine. Dino ar putea să ne înfrumusețeze și să ne înnobileze viața tuturor. Trebuie doar să-i dăm voie. Pe de altă parte, în decursul carierei dumneavoastră, știu că v-ați apropiat cu mare gingășie și de alți muzicieni. Nu pot să uit montarea dumneavoastră la Amadeus. Era o piesă în care era vorba despre Mozart. Da, înainte de, după, vreau să vă spun că l-am descoperit pe Mozart datorită lui Dinu, în interpretările lui Dinu. Și apoi l-am descoperit pe Bach în interpretările lui Dinu. Iar celebrul coral al lui Bach, Iisus rămâne sau este prietenul meu cu care Dinu își încheia toate aparițiile în public și care de altfel a fost și ultima piesă pe care a cântat-o în această viață, în celebrul recital de la Besançon, el mi-a revelat pe amândoi, și pe Bach și pe Mozart. Culmea este că întâi mi l-a revelat pe Bach și apoi, după niște ani, mi l-a revelat și pe Mozart, prin interpretările lui. Așa încât pot să-i consider pe ei trei, dacă vreți, triunghiul de aur al muzicii mele personale, al sufletului meu de muzician, și mi se pare că e un triunghi perfect. Pe de altă parte, vreau să vă întreb, cât iubesc bucureștenii, și aici nu mă refer la cei care au abonament la Ateneu sau au abonament la sala radio, vin în fiecare săptămână, deja parcă și-au format așa o mică societate, se cunosc unii pe alții. Și asta nu e rău deloc. Nu e rău deloc, e foarte chiar bine. Frumos, da. Văd că acum vin cu copii, cunosc părinții la sala radio care veneau când erau adolescenți, acum încep să-i aducă și pe copii. Dar mă refer la bucureșteanul obișnuit, care aleargă toată ziua în toate părțile, e copleșit de probleme. Cât iubesc bucureștenii muzica clasică? Pot să vorbesc din experiența proprie de manager cultural din ultimii 5 ani și pot să vă spun așa, în măsura în care o cunosc. În această măsură o iubesc. Problema nu este de lipsă a iubirii, problema este de lipsă a cunoașterii. Și din experiența mea vreau să vă spun că în evenimentele pe care le-am făcut, în special în aer liber la Casa Artelor a sectorului 3, pe care am înființat-o acum 5 ani și cu care de fapt mi-am început cariera managerială, ca să spun așa, și a fost o experiență extraordinară care m-a pregătit pentru aceasta, pentru înființarea celui de-al doilea centru cultural. Se pare că îmi place să înființez centre culturale, cred că centrele culturale sunt foarte necesare. Și închid paranteza. Din experiența mea vreau să vă spun că am început cu 2000 de spectatori la evenimentele pe care le-am făcut, evenimentele de muzică clasică pe care le-am organizat în Parcul Titan, pe care l-am transformat în Parcul Artelor, și am ajuns până la aproape 20.000 de oameni. Deci e chestiune de educație. Nu știi sau nu poți să iubești ceva ce nu cunoști. Poți să ajungi să iubești ceva după ce ai cunoscut, după ce ai testat, după ce te-ai obișnuit și după ce ai prins gustul acestei muzici. Există muzică clasică ermetică, dar există și muzică clasică foarte
ușor de simțit și de înțeles, asta ne însemnând că este ușoară. Dar Mozart, spre exemplu, este pentru toate tipurile de public. Și pentru cei, și pentru conesori, și pentru cei care se întâlnesc pentru prima oară la ei. Și să știți că unul dintre cele mai frumoase complimente pe care le-am primit în scurta mea de până acum carieră de manager a fost faptul că mi-a spus un domn în vârstă: doamna Alice, n-am avut niciodată curajul să trec pragul Ateneului sau al operei sau... Dar să știți că dumneavoastră ați transformat parcul nostru într-un al doilea Ateneu. Și a fost un lucru care m-a emoționat foarte mult, pentru că foarte mulți din cei care, auzind că în parc se întâmplă concerte foarte frumoase, au venit cu copii, veneau cu cărucioare, au venit și persoane în scaune, persoane cu dizabilități, deci toate tipurile de public, foarte mulți dintre ei nu ascultaseră niciodată un concert simfonic sau un concert de muzică religioasă, de Paști, și n-aveau cum să știe dacă le place sau nu. Marea lor majoritate au descoperit că le place și au continuat să vină și au adus și alți spectatori și, repet, și-au adus copii, așa cum se întâmplă indoor, la sala radio, așa ajunseseră să facă și ei. A fost foarte frumos și voi face același lucru de data aceasta prin centru cultural care poartă numele lui Dinu Lipati în întreg Bucureștiul. Doar că anul acesta, fiind la început, vreau ca toate evenimentele să se desfășoare în casa lui, pentru ca oamenii să învețe drumul spre casă și să afle că s-a deschis această casă, că au voie să vină să o viziteze. Acum, când ați venit dumneavoastră dincolo, erau două domnișoare care au dorit să intre pur și simplu și să viziteze casa, știind că este deschisă pentru prima oară. Noi primim cu mare drag, în timpul programului, pe toți cei care au trecut ani de zile pe lângă această frumoasă casă și n-au avut cum să o viziteze. E important să vadă cum trăiau oamenii pe vremuri, e important să vadă unde a trăit de la vârsta de, cred, 4 ani până la în 1947 sau 44, când a plecat din definitiv în exil de aici. Este important să vină să vadă că dincolo este un salon de muzică pe care, din construcție, în care există o scenuță. O scenă. Așa a fost construită casa. Eu am crezut că dumneavoastră acum când ați amenajat. N-aveam voie, asta odată, și nici nu e o casă de patrimoniu. E o casă de patrimoniu, nu, acesta era scopul meu. Scopul meu era să salvez casa în frumusețea ei, cum a fost construită și așa cum a fost locuită de către Dinu Lipati și de către fratele lui, care și el a fost un mare om de cultură. Acea scenuță a fost construită de la început în această casă. Acolo era salonul de muzică, unde cred că și nu mă înșel, cred că au intrat și Clara Haskell, cred că a intrat și George Enescu și în mod sigur au intrat și marii lui profesori, pentru că există fotografii în arhivă pe care le-am înrămat și le-am pus, făcând astfel din această casă și un mic muzeu. Avem peste 20 de portrete și de fotografii cu familia, cu Dinu micuț, cu prietenii lui, cu marii lui profesori. E foarte important să iei contact direct cu spațiul în care a trăit, a gândit, a compus, a studiat o asemenea personalitate uriașă a artei muzicale românești. Aș vrea să vă spun, cu riscul de a fi contrazisă, nu mă deranjează, aștept doar argumente. Cred că la ora actuală în lume nu avem ca români mai mult de 4-5 nume care să fie recunoscute automat când sunt rostite. Primele două din acestea, dintre ele, sunt categoric George Enescu și Dinu Lipati. De altfel, probabil că știți că Dinu Lipati a fost numit încă din primul sau al doilea an de la conservatorul din Paris, de către Paul Ducasse, profesorul lui, al doilea Enescu. Și eu cred, ascultându-i toate compozițiile,
că dacă nu ar fi murit atât de tânăr și dacă boala i-ar fi dat răgaz să se concentreze pe compoziție, care presupune un alt tip de energie și de preocupare față de cariera de interpret, cred că Dinu Lipati, dacă ar fi trăit suficient de mult și ar fi avut tihnă să compună, așa cum începuse, cred că l-ar fi egalat pe George Enescu, spre binele nostru al tuturor. Și ce ne mai crește numele când mergem undeva și spui de unde ești, România? George Enescu! Dinu Lipati! Aș vrea să vă spun că cred că pentru George Enescu s-a făcut mult, foarte mult și este absolut minunat. Îl felicit în mod public, încă o dată el știe, pe Mihai Constantinescu, consider că este cel mai mare manager cultural din România și că eforturile pe care el și echipa lui le face de nu știu câți ani, 20, așa, pentru creșterea numelui și renumelui lui George Enescu sunt absolut extraordinare și el e un model pentru mine. Aș vrea să-l anunț că îl voi lua ca model de management cultural pentru creșterea unui al doilea nume. Cred că a venit, și mă refer aici la Dinu Lipati, cred că a venit vremea ca pe lângă George Enescu, care de 60 de ani tot crește și reverberează din ce în ce mai mult și din ce în ce mai bine, cred că a venit vremea acum la împlinirea 100 de ani de la nașterea lui, la împlinirea 100 de ani de la nașterea noastră ca națiune, să mai aducem în fața lumii și să mai creștem în fața lumii încă un diamant. Asta pe numele lui este. Dinu Lipati. Și am văzut în cealaltă cameră, salonul de muzică, mi se pare, da, o fotografie cu Dinu Lipati, micuț de sigur, tot. Sigur, e celebra fotografie și în care, cu George Enescu. Sigur că da, în care George Enescu îl botează, iar micuțul Lipati, asta e chiar o ușoară anecdotă, avea în mână o vioară spre disperarea tuturor celor care nu cunosc detaliile, pentru simplul motiv că în atelierul fotografului nu exista un pian. Dar Dinu era deja pianist, ca să spun. Da, ei sunt spirite înrudite, au fost mentor și discipol și acum este vremea lui Dinu, sau ar fi putut și ar fi trebuit mai de mult, dar e bine și acum, ca Dinu Lipati să devină la rândul lui mentor pentru foarte mulți discipoli și în postură. Și în postura de compozitor. El are un renume extraordinar ca pianist, ca interpret, ca artist-interpret, dar acum este vremea să aducem la cunoștința lumii că Dinu a fost mai mult decât un pianist de geniu, a fost și un compozitor excepțional. Atunci când a dirijat, cei care l-au văzut și l-au ascultat au spus că era excepțional și ca dirijor. Iar cei 5 ani de pedagogie muzicală, pianistică, de la conservatorul din Geneva, care au lăsat urme de neșters acolo, încât el are bust la conservatorul din Geneva, la noi nu are. Are, din câte am înțeles, pianul inscripționat cu numele lui, la noi nu are. E înmormântat în apropiere de Geneva, într-un parc care îi poartă numele. La noi nu are așa ceva, lăsăm acolo, mi-a spus cineva, dar să faci demersuri, să-l aducem în țară. Nu cred că asta este cel mai important. Nu. El este foarte bine acolo unde este, noi trebuie să-l aducem în țară prin moștenirea artistică pe care ne-a lăsat-o și trebuie să aducem la cunoștința tuturor că mai avem un geniu pe care trebuie să îl respectăm și să-l prețuim. Și totuși mă întreb, de ce opera unui om atât de dăruit de Dumnezeu, care a dus numele României pe mai toate meridianele, a trecut așa într-un con de umbră? Vă spun de ce, e o chipe scurt, că nu are sens să lungim discuția. Practic, el a emigrat și atunci regimul de după al doilea război mondial l-a pus așa puțin după ușă. Au fost câteva momente în care l-au mai scos în față, după care au venit alte lucruri mai importante și sigur că a fost făcut după Revoluție, nu știu ce an, membru postmortem al Academiei Române.
E onorant, dar cred că este foarte important că de-abia în ultima vreme au început să îi se publice partiturile. Eu la Casa Artelor a sectorului 3 anul trecut am făcut festivalul I Love Lipati, prima ediție, în cadrul căreia am reeditat a treia ediție a biografiei lui Dinu Lipati, pe care am făcut-o cadou elevilor de la Dinu Lipati ca să afle cine a fost cel care îi patronează. Apoi am scos și scrisorile lui Dinu Lipati pentru prima dată și vreau să înregistrez integrala pieselor pentru pian solo ale lui Dinu Lipati, pe care le-am interpretat anul trecut în premieră mondială, în cadrul acestui festival, pe care anul acesta l-am reluat. Anul acesta, la a doua ediție, care a avut loc chiar în această casă, chiar în casa lui, am avut trei integrale. Pe parcursul unei săptămâni întregi de festival am cântat, cred că, o treime din piesele compuse de Dinu Lipati. Cred că pentru mulți a fost o premieră să audă așa ceva. Absolut, pentru marea majoritate. Chiar pentru mine, spre exemplu, integrala Lidurilor, compusă de Dinu Lipati, au fost în audiție absolută. Apoi am avut și integrala pieselor pentru suflători și am terminat din nou cu integrala, mare integrală pentru pian solo, pe care anul trecut am adus-o în fața publicului în două seri consecutive, iar anul acesta am făcut un tour de force și am cântat-o toată într-o seară, pentru ca publicul să simtă creșterea și dezvoltarea personalității lui artistice, componistice. Și vreau să vă spun că a fost o seară absolut magnifică, grea. Dinu spunea că muzica e un lucru grav. Este. Și plină de consistență. Aveam senzația că curge muzică din pereții acestei case, pentru că mare parte a pieselor acelor au fost compuse probabil aici, chiar în această casă. Iar pentru interpreții pe care i-am invitat, am avut peste 20 de invitați, artiști, muzicologi, profesori universitari care au vorbit despre Dinu Lipati, am proiectat și un film despre el, am avut conferințe în fiecare seară, urmate apoi de recital. Dar aș vrea să vă întreb, pentru că ne apropiem de sfârșitul acestui interviu, din păcate, ce urmează la Casa Dinu Lipati? Oh. Urmează multe proiecte frumoase, pentru că Dinu Lipati este vârful de lance al proiectelor mele, dar aici va răsuna muzica multor compozitori români de elită. Aici vor veni ca invitați mulți artiști români, apoi chiar și din străinătate, care vor interpreta muzica lui Dinu Lipati cu precădere, dar și muzică românească clasică și apoi muzică universală, printre care la loc de cinste va sta muzica lui Mozart. Sigur, voi începe cu compozitorii preferați ai lui Dinu și vreau să vă anunț acum că, spre exemplu, după ce pe 23 vom face aici ziua Shakespeare sau zilele Shakespeare, pentru că Shakespeare a fost un spirit înalt și cred că Dinu îl aprecia. Luna iulie va avea loc aici, în curtea casei lui Dinu Lipati, a doua ediție a festivalului Mozartissimo, pe care l-am făcut în curtea celeilalte case artelor a sectorului 3, acum 2 ani. Deci voi continua această tradiție și voi ieși în curtea casei, care e micuță, dar cred că poate adăposti 200 sau 300 de oameni, cu sigur, o scenă în aer liber și vom cânta pentru întreg Bucureștiul. Cine va dori să intre în curte, bine, cine nu va putea, pur și simplu să treacă pe modelul Bulevardului Artelor, pe care o să doresc să-l mut aici, pe Bulevardul Lascăr Catargiu, în timp. Parte din proiectele pe care le-am realizat și le-am conceput ca regizor pentru sectorul 3, le voi aduce la cerere, mi s-au cerut aceste proiecte, le voi aduce aici, le voi dezvolta în această zonă și apoi în întreg Bucureștiul. Sigur că
voi dori foarte mult să păstrez nivelul interpretărilor la, mă rog, la un nivel de excelență. Este totuși un centru cultural de excelență și voi avea grijă ca toți invitații să fie de cel mai înalt nivel, pentru că toți ne vom desfășura activitatea sub privirile lui Dinu, care cred că era foarte pretențios. Era foarte pretențios cu el însuși, așa că nu văd de ce să nu fie pretențios și cu noi. Dar așa sunt spiritele înalte. Și cred că de fiecare dată când muzica lui sau privirea lui sau muzica altor genii muzicale, altor genii universale se va revărsa din casa lui și din curtea lui spre întreg Bucureștiul, el va fi mulțumit și cred că va fi fericit. În paranteză, mi s-a spus să fac un muzeu din această casă. Nu cred că era bine, cred că ar fi murit a doua oară. Da. Sau o casă memorială. Ar fi fost și mai rău. Ar fi fost pragul acestei case trecut foarte rar. Dar un centru cultural care să duduie tânăr și viu, așa cum a fost el și a rămas în memoria mea și a noastră viu, care să duduie de dimineața până în seara de evenimente culturale de excepție, cred că i-ar fi plăcut și lui. Și voi fi foarte atentă la asta. Eu mă consider, dacă vreți, păstrătoarea casei lui, a memoriei lui, prietena lui și voi avea grijă ca Dinu să-și le... Dacă vreți să dau puțin praful de pe acest diamant în memoria noastră a românilor, pentru că el în străinătate este foarte bine cunoscut și foarte strălucitor, să spun așa, și să am grijă să strălucească și pentru noi. Pentru că merităm, pentru că el merită fără niciun fel de discuție, dar pentru că și noi merităm să avem modele care să ne înnobileze. Dinu a fost un mare muzician, a fost un geniu, dar mai presus de orice a fost un spirit nobil. Și avem nevoie de noblețea aceasta, ca să ne înnobileze și pe noi. Avem nevoie de Dinu Lipati. Vă mulțumim pentru tot ceea ce faceți, pentru bucureșteni, pentru noi toți. Cu mare drag. Și vom veni aici, cu toții. Casa lui Dinu Lipati este și casa dumneavoastră. Vă mulțumim. Cu drag. Be smart. Be cool. Be fresh. Be FM.